Salut! Bine venit la Tasty Food! Împreună învățăm să gătim! În episodul de astăzi vom învăța să gătim piure de cartofi dulci. Acesta este garnitura mea preferată când îl folosesc alături de preparate din carne de rață sau un mușchiuleț de porc. Motivul? Acesta se îmbină de minune cu gustul dulce al cartofilor. Așa că haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie ca să ne putem apuca de gătit. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 2 cartofi dulci, numai bun pentru 2 persoane, 100 de ml de smântână pentru grătit, 50 de grame de unt, sare și piper după gust. Pentru început vom toca cartofii cu bulețe. Vom pune apă și vom pune la fiert. Când intră ușor în cartof, înseamnă că sunt gata. Cartofii îi strecurăm de apă într-o strecurătoare. Pentru început vom adăuga untul pentru a se topi și cu o stensilă pentru bătut cartofii vom bate. Vom adăuga acum și smântâna pentru gătit. Amestecăm ușor. Aceasta îi conferă o cremozitate piureului nostru. Pentru ca piureul nostru să fie și mai cremos și mai pufos, îl vom pune într-o sită, iar din sită vom freca bine piureul până trece tot prin sită. Cum am terminat de dat prin sită. Uitați, aceasta este consistența dorită. Uitați, este ca o cremă. Un piure de-a dreptul delicios. Îi mai puteți adăuga puțină sare, puțin piper. Amestecăm. Piureul nostru este gata. Acesta este piureul meu de cartofi dulci. Uitați cum a ieșit. Eu zic că a ieșit foarte bine, este cremos, pufos, dar și gustos deopotrivă. Și se îmbină de minune cu un mușchiuleț de porc la cuptor în cruță de pătrunjel. O să vă las link în descriere și pentru acest preparat. Dacă v-a plăcut această rețetă, nu ezitați să vă abonați canalului de YouTube, să dați like, share și comentarii pentru orice sugestii sau îmbunătățiri în spațiul desenat de mai jos. Și totodată, nu uitați să dați un like și paginii mele de Facebook și Instagram. Vă mulțumesc! Pa, pa!